În lumea captivantă a cărților. Plecarea familiei Milton se apropia. Ultima sâmbătă sosise, iar ei voiau să o folosească pentru a face o excursie în munți. Mașina era gata, iar familia Milton, împreună cu Jenny și Rosemary, care luaseră un coș mare cu merinde, s-au instalat înăuntru. Trecură pe lângă sătulețe mici și coaste de deal acoperite cu iarbă neagră, apoi urcară mai sus, tot mai sus. De acolo privirile lor cădeau în jos peste prăpăstii de o culoare verde închis, iar în depărtare se îngrămădeau vârfurile munților, cu zăpadă veșnică pe ei. După o vreme au intrat în umbra răcoroasă a unei păduri de pini. La poalele pădurii, cu copaci uriași, înflorea ciuboțica cucului, care forma covoare de flori galbene. Mașina se opri și mătușa Rosemary, care de ani de zile n-a mai avut parte să trăiască o primăvară europeană, întinse mâna după grațioasele flori și se desfătă amintindu-și de patria natală. La această înălțime, aerul era aromat și curat, căci pădurea și zăpada din apropiere contribuiau la aceasta. Toți deveniră tăcuți și respirau adânc. Jenny fugea culegând de la un grup la altul de flori până ce brațele ei se umplură. Atunci se așeză pe un butuc la soare și legă florile în buchețele. I se părea ca și cum niciodată n-ar mai fi fost într-o pădure în care să găsească mai multe flori de ciuboțica cucului și poiene de brândușe violete. În apropiere, ea auzea șopotul unui pârâiaș. Acum Jenny știa că zăpada topită se rostogolea la vale, că adăpa pământul și că se va pulsa în arbori. Ce frumoase erau florile din poala ei! Cu 3 zile în urmă, Jenny a experimentat ceva în legătură cu florile de calcie. Acum ar fi avut plăcerea să-i povestească despre această experiență și mătușii Rosemary. Trebuia să încerce chiar acum, căci cine știe dacă aceasta nu era și ultima ei ocazie. Dar cum avea să înceapă și, de fapt, ce avea să-i spună? Nici ea nu își mai putea explica ce i s-a întâmplat, însă știa că s-a întâmplat cu adevărat, iar acum voia să afle cum va merge totul mai departe. Numai mătușa Rosemary putea să-i dea lămurire. O, Doamne, suspină ea, te rog, fă ca mătușa Rosemary să vină la mine și să înceapă ea vorba, ca să-i pot spune. Și Dumnezeu îi ascultă rugăciunea. Câteva minute mai târziu, Rosemary se desprinse de restul grupului și merse spre locul unde stătea Jenny, așezându-se pe un butuc lângă ea. Cu toate că prilejul de a vorbi venise, ea totuși nu găsea cuvintele potrivite. O, numai dacă ar începe mătușa Rosemary! Dar ea nu începu. Vorbea mai curând despre pădurile din patria natală, care erau la sute de kilometri departare de aici și pe care nu le văzuse de mulți ani. Nu o interesa prea mult pe Jenny despre acele păduri. Pentru ea un singur lucru conta: marea și minunata schimbare ce s-a petrecut cu ea în acea săptămână. Însă, cu cât mai mult căuta după cuvinte, cu atât mai mult o cuprindea un sentiment de îndoială. Oare într-adevăr s-a întâmplat ceva în ființa ei? Sau poate doar și-a închipuit? În cazul acesta, bucuria va trece și lumina se va stinge. Dintr-o dată, ochii ei se umplură de lacrimi din cauza dorinței reținută atâta vreme. Ocazia trecu și poate că niciodată nu se va mai întoarce. Dumnezeu nu ascultase rugăciunea ei. Aerul de munte îi făcu lui Jenny poftă de mâncare. Aceasta a mai înviorat-o și a dat puțin curaj. După ce luară masa, Jenny se duse cu tatăl ei într-o expediție de descoperire, ceea ce i-a făcut mare plăcere. Totuși, în adâncul inimii ei zăcea decepția, se strecurase îndoiala, iar bucuria și lumina dispăruseră. În amurgul serii plecară spre casă.
Jenny se rezemă de tatăl ei, iar prin geamul deschis, vântul de seară se strecura înăuntru. Era o briză caldă, încărcată cu miros de flori, care o făcea pe Jenny somnoroasă. Cu ploapele pe jumătate închise, privea peisajul ce alerga prin fața ei. Dintr-o dată, zări o pajiște umedă, pe care creșteau mii de narcise albe. S-a trezit de-a binelea. Nu era mâine Paștele? Lui Jenny îi plăcea foarte mult Duminica Paștelor. În acea zi, acasă în Anglia, întotdeauna erau puse pe masă de micul dejun narcise și lalele albe, iar ouă mari colorate erau puse în farfuria fiecăruia. Ea însăși era îmbrăcată într-o rochiță nouă, albă, cu fundiță albă în păr și mergea împreună cu părinții la biserică. Aceasta era pentru ea ceva nemaipomenit de sărbătoresc. Pe cât putea Jenny să-și amintească, parcul era întotdeauna plin de lumina soarelui și de zambile, iar grădinile cu pomi fructiferi erau în floare. De asemenea, și biserica era împodobită de Paști, cu flori de lăcrămioare, narcise și floarea Paștilor. Aici însă nu va putea merge la biserică, pentru că nu exista niciuna. Ce-ar fi însă dacă mâine dimineață i-ar face o surpriză mătușii Rosemary cu flori albe? Poate că atunci ar putea ține împreună un serviciu divin. Cu siguranță că mătușa Rosemary va începe să vorbească iar despre Domnul Isus și desigur că îi va fi mult mai ușor și ei să vorbească despre ceea ce nu înțelegea. Puse mâna pe brațul tatălui său și spuse: „Tata, te rog, oprește mașina." Domnul Milton frână. „Ce este? Ce s-a întâmplat?" întrebă el bine dispus. „Tati, eu vreau să mă duc repede să aduc ceva." Sări din mașină și fugi o bucată de drum înapoi, ca să nu o vadă mătușa Rosemary încotro merge, după care o luă de-a dreptul spre flori și culese în grabă un braț bun, le înfășură în jerseul ei și gâfâind fugi din nou spre mașină. Apoi se urcă. „Ce ai acolo?" întrebă tatăl. Iar Jenny răspunse: „Este un secret." Mama, care o urmări cu privirea prin geamul din spate, zâmbi și tăcu. Abia când Jenny era culcată în patul ei și învelită, iar narcisele erau în ulciorul cu apă, mama înțelese despre ce-i vorba, căci Jenny îi explicase: „Doar mâine este Paștele și acasă totdeauna noi avem flori albe." „Am voie să mă scol mâine de dimineață și să-i fac o surpriză de Paști cu narcisele mele, mătușii Rosemary?" „De ce nu?" se învoi mama. „În mod sigur se va bucura. Ea tot timpul a fost atât de bună cu tine. Vei merge la ea îndată ce ești gata. Probabil că mătușa Rosemary te va invita să servești masa cu ea, așa că noi nu te vom mai aștepta la micul dejun. Îți pregătesc de pe acum hainele tale de duminică." Doamna Milton așeză pe un scaun rochia cea mai frumoasă și șosete albe și îi dădu un sărut înainte de culcare. Jenny a dormit mângâiată. Totul trebuia să meargă bine. Când paznicul de pe moschee anunță rugăciunea de dimineață, Jenny se trezi. Era încă devreme. Acasă, în Anglia, desigur că începea să tragă clopotele ca să amintească oamenilor că Iisus Hristos a înviat. Câteva minute, Jenny savură aerul înmiresmat, ascultând șoptitul râului și privi cum lumina răsăritului de soare se muta pe partea cealaltă a pereților de stânci. Atunci sări repede din pat, se spălă și se îmbrăcă cu mare grijă, căci erau doar Paștele, și porni la drum spre mătușa Rosemary. În oraș se părea că toată lumea încă dormea. Lângă ruinele vechi ale cetății, iedera adia în bătaia vântului de dimineață, iar pe treptele bătătorite, vechi de 500 de ani, zăceau dormind câțiva copii cerșetori. Prin acest bastion al sărăciei, neștiinței și întunericului spiritual, fetița trecea îmbrăcată în albastru, curată, iubită și iubitoare, cu brațele pline de flori albe. Pentru că Hristos a înviat, aducând viața și nemurirea.
I-a bătut încet la ușă, iar mătușa Rosemary, care lua micul dejun, scoase capul pe fereastră mirată să vadă cine ar fi putut să o viziteze așa de dimineață. Când văzut cine se află jos, coborî treptele în grabă și deschise ușa. Jenny intră în casă, ținând buchetul cu narcise în sus. "Flori albe de Paște," spuse ea triumfătoare. "Le-am cules fără ca tu să fii observat." Urcară împreună treptele mână în mână. Masa pentru micul dejun era acoperită cu o față de masă albă. O glastră cu ciuboțica cucului stătea în mijloc. Narcisele le-a pus într-o vază cu apă și le-a așezat în spatele glastrei. Erau atât de frumoase. "Aproape ca în biserică, în duminica Paștelor. Nu-i așa, mătușă?" zise Jenny privindu-le. Îndată ce soarele a apărut deasupra muntelui, își trimise razele calde în odaie. Jenny se simțea nemaipomenit de bine. Se așeză la masă și, fără să fie rugată, începu să mănânce. Când s-a săturat, zise: "În duminica Paștelor, acasă în Anglia, noi mergeam totdeauna la biserică. Ce păcat că aici nu este biserică! Nu-i așa că, de altfel, am fi putut merge împreună cu toții?" "Da," spuse mătușa, "eu una simt foarte mult lipsa serviciului divin. Însă, vezi tu, Jenny, într-un anumit sens, el nu este ceea ce li se pare multora. Faptul cel mai important este ca noi să-L întâlnim pe Dumnezeu și aceasta o putem face oriunde. Eu îl întâlnesc în fiecare zi, aici, în camera mea. Chiar înainte să vii, eu am citit povestirea Duminicii Paștelor și sunt foarte fericită." "Vrei să mi-o citești și mie? Te rog," spuse Jenny. În timp ce mătușa Rosemary citea despre acea femeie care dis de dimineață venise în grădină și plângea, Jenny asculta cu atenție, după care își imagina o grădină plină cu narcise, ce erau atât de albe ca și aripile îngerilor care păzeau mormântul gol. Însă Iisus o întâlni pe femeia aceea și a chemat-o pe nume. În acel moment, cu siguranță că soarele răsări în spatele mormântului săpat în stâncă și toate petalele florilor și picăturile de rouă le transformă într-un argint sclipitor, iar Maria, cu fața plină de lacrimi, privi și strigă: "Învățătorule!" "El întâlni pe Maria în grădină," spuse mătușa Rosemary, "iar pe alți câțiva din ucenicii lui i-a întâmpinat într-o cămăruță, pe alți doi pe un drum, iar pe Petru la marginea mării. Îți dai seama, deci, ca să-l întâlnești pe el, nu este neapărat nevoie ca să mergi într-o clădire anumită." "Eu știu," spuse Jenny, privind-o cu bucurie pe mătușa ei. "Chiar asta voiam să-ți povestesc și eu acum. Nu de mult, mai precis, în ziua în care tu ai plecat ca să o aduci pe Kinza, l-am întâlnit și eu. Așa cred. Era acolo, pe muntele unde cresc frumoasele flori de calcie. Acolo l-am rugat să intre în inima mea și să trăiască în mine, ca lumina în lanternă. După aceea, eu am fost tare fericită și am crezut că el a venit cu adevărat. Ieri însă n-am mai fost așa de fericită. Stăteam cu frica că totul ar fi fost numai o închipuire. Crezi tu, mătușă Rosemary, că el a venit cu adevărat în inima mea? Eu, de fapt, nu simt nimic deosebit." Mătușa Rosemary nu-i răspunse imediat. După câteva momente, ea întrebă calmă: "Jenny, când a fost convinsă Maria că l-a întâlnit pe Iisus?" "Când el o striga pe nume," răspunse Jenny. "Pentru ea a fost ușor, pentru că îl putea auzi și vedea." "Da, așa este, însă nici pentru noi nu este greu, numai dacă vrem să credem că Dumnezeu spune adevărul." "Vreau să îți arăt un verset biblic, Jenny, iar după aceea îți voi povesti ceva." "Bine," se bucură Jenny, căci îi plăceau poveștile din calea afară de mult. Se lipi strâns de mătușa și se aplecară amândouă deasupra Bibliei.
Mătușa Rosemary a deschis cartea la Isaia 43:1. Așa vorbește Domnul: nu te teme de nimic, căci eu te izbăvesc, te chem pe nume, ești al meu. Acest verset îmi amintește de Kinza în noaptea când am mers să o căutăm, spuse mătușa Rosemary, aruncând ochii plini de dragoste spre Kinza, care încă mai dormea. Fetița aceasta trăia împreună cu mine, mulțumită și fericită. Apoi a fost răpită de la mine. Eu o iubesc pe Kinza din tot sufletul meu și știam că ea trebuie să fie nefericită. De aceea am plecat după ea și am găsit-o. Era flămândă și plină de teamă și avea nevoie grabnică de mine. Ea nu știa că eu eram în apropierea ei, însă eu știam că ea trebuie să fie acolo, învelită în pătura aceea. Ce-am făcut atunci? Ai strigat-o tare, spuse Jenny cu ochii sclipitori. Ea cunoștea bine povestea și nu obosea să o audă iarăși și iarăși. Mătușa Rosemary zise: exact așa este. Acum însă vreau să îți spun un pic diferit. Noi am putea zice: eu am chemat-o pe ea pe nume. Eu am strigat: Kinza. Și ce crezi că a făcut ea? Cât ai clipit din ochi, a apărut de sub pătură, râse Jenny, bine dispusă. Așa este, cât ai clipit din ochi. Ea fusese nefericită și era plină de frică, însă știa că la mine era în siguranță. De aceea n-a stat mult pe gânduri. După felul cum am chemat-o pe nume, ea a știut că eu eram. Așa că mi-a venit drept în brațe și îndată s-a simțit în siguranță. Ea știa că se poate încrede în inima ei, așa îmi spunea ea. Și uite, Jenny, așa ți s-a întâmplat și ție la munte. Tu n-ai știut multe despre Isus. Tu pur și simplu ai fost nefericită și ai fost sătulă de tine însuți. Dar Isus știe totul despre tine și voia să te mântuiască. De aceea te-a chemat pe nume și tu ai știut că El este. Tu ai venit la El și te-ai simțit pe deplin bucuroasă și în siguranță. Numai 2 zile am fost, completă Jenny. Da, tocmai, tot așa îi se întâmplă și Kinzei. Abia o luasem în brațele mele de câteva minute că tatăl ei se apropie de mine vorbind. Atunci Kinza a început să tremure și să țipe. Eu o țineam tot așa de strâns și o iubeam tot așa de mult ca și înainte, însă ea mai auzea glasul bărbatului care o furase și o bătuse. De aceea a apucat-o iar frica și a început să se întrebe dacă, într-adevăr, totul era în ordine. Îndată ce venim la Isus, Satana, stăpânul nostru de mai înainte, care nu poate suporta să ne vadă buni și fericiți, începe să vorbească tare în inimile noastre și încearcă să ne convingă că totul n-a fost decât o închipuire. Atât timp cât ascultăm de el, suntem fricoși și neliniștiți. În fața lui Isus nu este vorba de simțămintele noastre, deoarece El nu se schimbă niciodată. El ne ține tot așa de strâns și ne iubește tot așa de mult, fie că noi ne îndoim de aceasta sau nu. Înțeleg, spuse Jenny, eu nu m-am gândit la Satana. Nici nu trebuie să te gândești prea mult la el, zise mătușa Rosemary. Când tu ești una cu Isus, Satana nu mai poate face nimic, după cum nici tatăl vitreg al Kinzei n-a mai putut-o smulge din mâna mea. El poate produce numai frică dacă asculți de el. Acum gândește-te ce s-a întâmplat după aceea. Eu am pășit în fața lui Si Mohamed, am scos banii din poșetă și am plătit. Iar când Kinza va fi destul de mare ca să înțeleagă, îi voi spune: nu te teme, Kinza, eu te-am izbăvit. Asta înseamnă te-am răscumpărat. Eu te-am chemat, iar tu ai venit. Acum nimeni nu te poate lua de la mine. Tu ești fiica mea și mi-aparții pentru totdeauna. Noi toți aparținem de drept lui Dumnezeu, pentru că El ne-a creat. Prin răul pe care l-am săvârșit, ne-am îndepărtat de stăpânul nostru legitim,
iar Satana ar putea pretinde: voi de acum îmi aparțineți mie. Iisus însă ne-a iubit și a dorit să fim din nou ai Lui. El a fost hotărât să plătească orice preț ca să ne izbăvească, să ne răscumpere. Prețul pentru păcat este moartea. Iisus a învoit la această plată. Noi am fost așa de prețioși în ochii Lui încât El a murit pe cruce. Și cu aceasta totul este achitat. Acum când El ne cheamă și noi venim la El, El ne spune: nu te teme, eu am plătit pentru tine. De acum nu mai aparții altuia, ci ești pentru totdeauna al meu. Problema cu plata nu-i putem explica Kinzei, căci este prea mică să înțeleagă. Dar eu i-am șoptit numai: nu-ți fie teamă, Kinza, tu ești acum fetița mea. Ea m-a crezut și nu s-a mai temut. Cu toate că omul acela rău încă mai vorbea, iar ea îl auzea, ea s-a lipit strâns de pieptul meu și a adormit liniștită în brațele mele. Uite, Jenny, ca nouă să nu ne fie frică, există un singur mijloc, simplu, să crezi ce spune Iisus. El a murit să plătească prețul pentru păcatele tale și ale mele. În duminica Paștilor, El a înviat, ca să locuiască în fiecare inimă în parte, care aude chemarea sa și îl urmează. Iar când Satana pretinde: nu-i adevărat, tu mi aparții încă mie, tu trebuie doar să îi răspunzi: Iisus spune că El m-a izbăvit, El m-a chemat pe nume și eu sunt pe veci a lui Iisus. Eu cred în El și nu-mi mai este frică. Jenny asculta pe mătușa ei, adâncită în meditație. Soarele o încălzea pe păr și era pe deplin fericită, căci a putut înțelege ceea ce s-a întâmplat. Iisus a iubit-o și a murit pentru ea. El a plătit prețul pentru ea, a chemat-o pe nume și a făcut-o proprietatea Lui. Ea nu avea de făcut altceva decât să vină la El. Aici nu putea greși drumul. De acum înainte, pentru ea, Maria va fi cea mai iubită persoană biblică, căci amândouă aveau ceva în comun. Amândouă s-au sculat în duminica Paștelor dis de dimineață. Iisus le-a chemat pe nume, le-a îndepărtat frica și le-a făcut fericite. Între timp se sculă și Kinza și își ceru micul dejun. Jenny își luă rămas bun și fugi acasă la părinți cu inima ușoară. Rosemary rămase liniștită pe scaun, privindu-și fetița ciufulită care își sorbea laptele din căniță. Rosemary își dădu seama în ultimele zile că era periculos pentru Kinza să mai rămână multă vreme cu ea. Îndată ce tatăl ei vitreg ar fi avut nevoie iarăși de bani, el putea să-și facă rost de martori după pofta lui, ca să-i folosească spre a o pretinde pe Kinza. Ea trebuia să dispară pentru câțiva ani din raza lui de acțiune. Pe semne că propunerea lui Jenny cu privire la căminul de orbi era cel mai potrivit lucru pentru Kinza. Totuși, un singur lucru dorea Rosemary cu privire la Kinza, lucru care era de cea mai mare însemnătate. Ea dorea să fie educată de cineva care să o învețe de mică să-L iubească pe Mântuitorul. Acesta era motivul că a ezitat să accepte amabila ofertă a verișoarei ei. Astăzi însă va ști ce răspuns să-i dea. Ea o va ruga pe Jenny să o instruiască, iar Rosemary îl va ruga pe Dumnezeu ca prin Duhul Sfânt să o învețe pe Jenny. În lumea captivantă a cărților.